Bună, guys! Eu sunt Găvșnița, iar ea este... Lămânița, și astăzi o avem cu noi pe Cireșica. Și anul să ne jucăm Eternal Lights. Da, vrem să, înainte să ne jucăm, vrem să vă anunțăm că Găvșnița, doamne, mă scuzați, că Cireșica o să mai apară în videoclipurile noastre, dar nu de fiecare dată. Deci, o să puteți să vă așteptați că o să mai apară. Ok. Haideți să intrăm? Da. Chiar dacă eu pusesem să fie cu 6 player, n-a mai intrat nimeni, așa că mergem decât noi. Da. După cum bine știți, dacă ne-ați mai urmărit acest canal, să știți că eu m-am mai jucat de câteva ori Eternal Lights, dar am pusat decât o singură dată, așa că asta e a doua oară când... Fetelor, hai să dăm skip. Cireșica, poți să dai skip, te rog. Nu mi-apare deocamdată. Gata, am dat skip. Ok. Ok. Eu vă recomand să vă alegeți masca, lanterna mare și masca. Să vă luați și night vision. Da, este bun. Și acum dăm confirm. Bun. Așa. Jocul ăsta e foarte greu, așa că nu vă promit că îl vom termina, pentru că e insane. Bună ziua, așa, bun. Așa. Păi cine stă la bază? Vine. Stă Cireșica. A, nu vine nimeni, asta așa e pus, aparent. Da, pentru că am dat să nu fie cu acea breșă, pentru că breșa ne încurcă mai rău. Da. Să spuneți când vine cineva pe partea voastră. Vine Cica. Eu mi-am pus masca. Ar fi bine să mai așteptăm până se apropie mai mult, ca să nu vină pe partea cealaltă. Da. Ok, o să deschid atunci. Vine Freddy pe la mine. Să nu deschizi ușa, Cireșica, că va fi jale. Cam așa, da. Am plecat. E posibil să vină din nou Freddy sau cineva pe acolo. Vine. Închide. Cred că vine la mine. Nu, vine la mine. Ok, cine vine? Cica. Cica. Vrei să vin eu? Nu, că vine cineva. Care? Wow. Cine vine? Vine cineva. Da, du-te la tine, stai acolo, vezi să treacă cineva și până mai pleacă. Ok. Aici vrei să stai? Cireșica, vrei să stai tu? Da. Ok, băi... O lanternă pe jos. Stați. Eu mai am așa de multă baterie. Wow. Am luat încă o lanternă, vă zic că, sincer, ne ajută. E mai una pe jos. O să ne ajute. Wow. Cireșica, eu zic... Oh, cred că vine. Pe la mine nu vine nimeni. Am uitat eu. La tine vine cineva? S-ar putea. Cred, nu știu sigur. Eu zic să ne plimbăm. Capșunica, la tine vine cineva? Nu. Ok. Lăunița? Ok. Eu stau cam la mijloc între Lămânița și... Îl vom încălca Capșunica. Uitați-l pe Freddy. L-am mâncat Golden Freddy, guys. M-am uitat la el. Unde s-a murit? When Golden Freddy is standing, look at him. M-am uitat la el. Vă zic sincer, chiar m-am uitat la el. Să știți că unde ești? Am murit pentru că m-a omorât Golden Freddy, dar să știți că m-am uitat la el. Deci, n-are de ce să mă moare.
Freddy trebuie să nu te uiți. Ba da, distracte. Ba chiar am scris acolo că nu m-am uitat la el de aia, că și citit. La mine deocamdată nu vine nimica. La Muița la tine vine cineva? A murit la Muița. Oricum la mine a venit Freddy, s-ar putea să vină la tine, Cireșca. Oh, la mine faza. Ia mă, cineva. E aproape ceapă. Bye bye. Da, mai e un fel de față, că upload. Ok. De pe partea ta? O, chiar o vide. Cireșca, trebuie să aștepți un pic până pleacă. Zic eu când să deschid, da? Ok. Stai. Vine la mine. Poți să deschizi acum? Oh, Să spune că la mine îmi pare rău că ai murit. Cireșca, o să fie foarte rău când o să vă trebuiască să vă duceți singure. După curent, să deschideți curentul pentru că o să se ia la un moment dat. Oh, no. Știu. Problema e că de acolo circulă toți, de ne trebuie să vă duceți. Ok. Pentru că știu că voi nu prea v-ați jucat foarte mult ca mine, o să vă îndrum eu în caz că nu știți pe unde să o dați. s-a luat curentul? Cam, cred că o să se ia curând. Da, cred că o să se ia curând. Când efectiv nu mai aveți nici măcar o lumină, acolo va trebui night vision să vă duceți după curent. Stai că am la curentul, guys. Îmi pare rău să vă anunț. Deci trebuie să stăm cu masca în mână, Cireșca. Da, și cu night vision nu aprins. Cu masca în mână, în caz că vine cineva, vă duceți în spate până nu vă mai vede, vă puneți masca, da? Pentru că dacă o să vă vadă în timp ce vă puneți masca, o să-și dea seama că sunteți voi. Să-mi spune și mie când trebuie să-mi pun masca. Trebuie să stai doar cu ea în mână, ca să... Deocamdată. Crezi că vine Da, la cineva? curentul, gata, dar trebuie să vă duceți. Duceți-vă. Duceți-vă direct în față să vă aprindeți ăla. Are ceva dacă eu nu mă duc? Da, are o problemă pentru că o să vină. Și... o să vină și aici și... Căpșunița nu poate singură, e greu să aprinzi lumina pe jocul ăsta. Ok, mergi drept în fața acolo, uite un verde aici jos, trebuie să te faci pe aici. Puneți-vă masca. Masca! Scoateți-vă masca. Mamă, îmi tremură mâna. Puneți-vă masca! Repede! Am murit, a murit, din păcate. Cireșica a murit. Sănica, tu ai murit? Da. Oh, shit, și eu. Oh, no. Oh, no. Asta e, cum s-a făcut videoclipul de astăzi. Ne pare rău că n-am putut să facem mai mult, dar jocul ăsta e foarte greu. Nu uitați, abonați-vă că am dat anunțul să vă postați unul dintre voi. Și cam atât ce faceți, trebuie să dați subscribe și să comentați la ultimul videoclip pe care îl vom posta. Fiți cu ochii pe canal să nu ratați vreun videoclip. Ne vedem data viitoare. Eu am fost Lămâița, Eu, Căpșunița. iar eu Cireșica.